Și bună un episod nou de... Un episod foarte nou care găsim niște chestii pentru YouTube. Așa e fața mea. Azi stau bine. Așa. Stai un pic să închid camera. Mi-a văzut fața. Stați un pic. Nu vreau să stau tot video cu facecam. Acum zic și eu cum stă și Bax și restul ăștia să-ți vede fața. Când să suși căcatul să mori în cap. Pua! Nu mi-am dat seama. Deci, lăsați secțiunea comentarii. Lăsați în secțiunea comentarii ce să mă băsați. Sau nu știu, ce vreți. Ne jucăm ăsta sau ăsta? Eu descarc pe ăsta. Asta e tare. Tare. Sau joculețul ăsta. Ăsta e foarte super. Lăsați un link în descriere. Stai pic, am greșit. Bă, că am greșit cu link-ul ăla. Îmi cer scuze, să dați un like la video, să vă abonați, să strângem și noi măcar acolo 10 like-uri sau 20, cât vreți voi. Pe acolo, pe 10 sau 20, ce vreți pe acolo. Cumva strângeți 10 like-uri, mai facem. Ce jocuri să dau? Asta e Dinos, e bun, dinosauri, mie place dinosauri. Și vă comandat să vă jucați joculețul ăsta. E super, trageți, nebuniți, nu mai puteți să vă țineți, vreți să terminați. Asta am făcut și eu, nu mai am putut să mă piși. Și ăsta, nu vă descărcați, e prea prost. Ăsta, în primul haz, e cel mai bun joc ever. M-am jucat eu. N-am unde descarc, m-am jucat și n-am chef să mă mai descarc. Dar ăsta, Angry Birds, e cel mai prost ever. Ăsta, cumva nu vedeți Angry Birds-ul. Vedeți normal, Angry Birds-ul așa. Uite așa de să vedeți. Uite ăsta de sus, uite ăsta. Ăsta e cel bun, adică ăla e cel prost. Be, v-am auzit pe fundal druji, bă, el frate meu taie lemne. Ciudat. Taie lemne. Am uitat să vă spun. Mai târziu facem un live. Să mă învăț și eu. Seara facem live. Cred, nu știu, cumva după aia somn de facem live. Era foarte rar somnul și poate facem live, poate. Asta e jucăm joculețul ăsta. Bine.
Am cont de e-mail, stați un pic. Stați un pic, stați. Intrăm aici să-mi fac cont. Ce faci? M-ai prins. Mâine dimineață să irisesc. Toată bășina mea. Toată bășina ta firar, bășina mea. Nu-mi băga vorba aia cu bășina mea. Nu e adevărat. E o minciură. O curată. Da, draga mea. Mapă. Am tras și eu cu arcul pe aici. Am testat eu odată. Nu e așa că nu e poze. Am vrut să fac chestia asta pentru că eu sunt învățat cu Minecraft celelalte forme cu falsul. Minecraft-ul. E un fals, bine, îl cunosc. Dar cu asta bate, adevărat. Bă, și aveam diarie. Hârtie, ce nu vrei și ce vrei? Da, dacă vorba stupă cu ceva, cred toată lumea detestă blocul de diamant, blocul de diamant cu ușa. Sau îi place, vă știu. Mulți oameni detestă diamantul. Și uite ce căcat arată diamantul. Nu ești cu mine. Pot să schimb textura. Deci stai un pic. Unde texturi, îmi bag pula în ei. Bine, asta nu e Minecraft-ul ce arăta în poze. E un fals. Chiar pa,